Dumnezeu. Dar mi-ar cere cineva să dau ad în viața mea, măi, Doamne. Aș da pentru tatăl meu, că e la fel ca Dumnezeu, Doamne. Tăicuțul meu. Pentru cine pursul? Pentru Ionuț Armeanu. Tata e regele meu. Pentru Ionuț Armeanu. Câte rele i-am făcut, Doamne, și mă iubește mai mult. Nu-i nimic, băiatul meu, ți-a iertat tăicuțul tău, copile. Niciodată n-am să uit cât de frumos te-am crescut, când erau timpuri mai grele, nu te-am lăsat la belele. Mă sculam de dimineață, ți-aduceam de toate în casă. Of, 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 tăicuțul meu, tu rămâi regele meu. Of, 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 tăicuțul meu, tu rămâi regele meu. Păi ce să cânt eu, mă, cu acordeonul? Mie trebuie unul să mă acompanieze, să-mi fac eu. Dar nicio problemă, suntem în probe, o să ne pregătim. Dacă facem și noi față cu ce avem, nu e problemă. Ai auzit ce a zis, da? Ce fac eu cu acordeonul? Da? Mergem mai departe. Nu merge toată masă de acolo. E de mega, de Bursucule! Yes, man! Publicitate! Bă, bune, bursucule! Ia-l, haide, tată. Mai, Doamne, mă întreb ca orice om, mă întreb ca orice om, cum o fi ceasul când mor. Mai, Doamne, cum o fi ceasul când mor, o să pot să mă mai scol. Mai, Doamne, o să pot să mă mai scol, să-mi sărut copiii somn, să-mi sărut pe fata mea care-mi ștergea lacrima mea. Să-l sărut pe-al meu băiat, că e tare supărat, că e tare supărat, că de tata e lăsat, Doamne. Mai, Doamne, s-o sărut pe fata mea, s-o sărut pe fata mea, că n-are pe nimenea, și strică cu disperare ce-o fi cu tăicuțul, Doamne. Te iubești, cinechelule? Mai, Doamne, să-mi sărut băiatul meu,
care l-am crescut cu greu. Ăla-i Dumnezeul meu, mă, ăla-i Dumnezeul meu, mă, Doamne. Mai, Doamne, oricât aș fi o de sărac, cât aș fi o de sărac, dar cu vimiu sunt bogat. Nu mai zic de fata mea, că ea-i bogăția mea, că-mi dă mână să mă ascult și nu mă lasă să mor în ochii dușmanilor. Au și strică cu disperare, tată, știu că ai valoare. Și-a rămas tot în picioare, și-a rămas tot în picioare, tată. Și-a rămas tot în picioare. Hei! Regele! Știi, mă, dacă am și eu acompaniament, mă...